Am intrat în studio să vă prezint macabritate. El este Andrei, băiatul din colțul de realitate. Mă cheamă Scooby, ceva în 7 ani de acasă, 4 ani de presă clinică și totuși nu-mi pasă. Nu-mi pasă de nimic, că m-au distrus de la început. Când am trecut pe lângă ei, nici nu m-au recunoscut. Nu-mi pasă de nimic, că m-au distrus. Au pus stăpânire pe mine și au crezut că m-am supus. Cine-i javra dintre javre, încercați o limitare. Depravare, dezvoltare, mă duc la reanimare. Cui pasă, ce mai pasă, îmi o pasă, mă fac vază. I-a putut pe ăia 5, nu mă caracterizează. Flow-ul deplorat de fixuri semi-perverse mi-a păsat prea mult, astfel a încetat să pese. Din tot ce se vorbește ce e adevărat și nu, inima mi-e obosit de la prea multe nurofenuri. 3 etape colosale cu neînvățări de minte mă stilat, fără simte dezvoltăminte. O minciună, 2, 3, vine chiar și 4. Ființă mai oprește-te, nu te mai la dragul. MC, Metadon 3 de 0 și Barat Potop de 4, 7, 3 de 0 și 0 sub bar. Sub respectivul bloc se odihnește și miliția, cei care au arestat pentru cazul Caracal. Ce, unde și care a sunat, uite pe cine. Vă rog să-mi amintiți cu drag, antemiliție 1-3, 1-2, acab nu sunt de acord. Eu suport miliția, știu că nu e reciproc.